La sfârșitul săptămânii trecute, reprezentanții primăriei Făgăraș au semnat contractul cu asocierea Energo Construcții Civile și Industriale și Kessler NVA Proiect pentru proiectarea și construirea unui incubator de afaceri. Acesta va avea rolul de a ajuta pe antreprenorii făgărășeni aflați la început de drum și are rolul de a-i stimula pe antreprenori și a le oferi un mediu adecvat unde să-și îmbunătățească abilitățile, astfel încât ideile lor să se concretizeze în afaceri pe care să le dezvolte. În cadrul incubatorului de afaceri, specialiști cu experiență le vor oferi consultanță juridică și de afaceri. Construcția va fi ridicată pe un teren cu o suprafață de 1000 de metri în curtea fostei unități militare din cartierul Tudor Vladimirescu. Proiectarea durează 3 luni, iar lucrările vor începe în toamna acestui an, dacă vremea va permite. În caz contrar, vor fi demarate în primăvara anului viitor. Vorbim aici de o clădire cu birouri plus, o firmă care va administra această clădire și va ajuta firmele nou înființate prin faptul că le vor închiria acolo spații, îi vor ajuta până ajung la o anumită cifră de afaceri pentru a ieși în piață descurcându-se singuri. Aceste incubatoare de afaceri se realizează în orașele municipii din România și sunt realizate pentru a avea o dezvoltare economică în orașul respectiv. Mai mult de atât, noi am scris în planul de afaceri că vom merge pe cercetare și pe inovare în acest incubator de afaceri. Clădirea va fi compartimentată cu spații funcționale extinse pe circa 600 de metri pătrați, care vor deservi cel puțin 16 societăți comerciale nou înființate. Vor fi amenajate 3 birouri pentru incubare, preincubare și coworking, cu 40 de posturi de lucru. Se va comportimenta un birou administrativ ce va fi folosit de echipa de administrare pentru activitățile curente și pentru discuțiile cu firmele incubate sau vizitatori. La finalul implementării proiectului, firmele vor mai avea la dispoziție un spațiu dedicat pentru arhivă, grupuri sanitare, 2 săli pentru teleconferințe și un spațiu tehnic. Sala de mese din incinta clădirii va fi folosită de rezidenți pentru luat masa și pentru a depozita alimente. Alte 2 săli de conferințe vor fi folosite pentru organizarea de întâlniri și evenimente de prezentare ale firmelor, pentru organizarea de reuniuni de lucru restrânse între antreprenori și mentori, organizare de ședințe, cursuri, întâlniri cu investitorii. În perioada de pre- și post-incubare se vor acorda diferite servicii firmelor beneficiare. În aceste etape vor fi disponibile celor incubați servicii administrative, servicii profesionale de contabilitate, servicii profesionale juridice și legale, servicii de marketing și mentorat, consiliere managerială și planificarea afacerii, training pentru dezvoltarea competențelor, studii de piață, consultanță, export, asistență IT și e-business. Valoarea totală a proiectului, finanțat prin POR 2014-2020, este de 5.181.535 de lei, din care 2.793.871 de lei este valoarea finanțării nerambursabile alocate. Contribuția primăriei Făgăraș va fi de 42,54% din valoarea eligibilă.